Ce-ți mă? Sunt aici pentru dumneavoastră, mai name is Piggy. S-a dat și cu parfum. Datorită faptului... Mă placeți, dragii mei? Cum dracu, nu? No, haideți să vă fut în cur. Nu, din alea, mă. No. Stimați, De cine praf? Albinatul. I'm very hot. Oh my god. I need a hard cook. Mă, unde-i pateu, mă? E sus. Înțelegi? Hai noroc. Nici Piggy mă n-am. Mă n-am. Bea, bă. Da, mă rog. Că dacă bagă fecioara mână pe tine, te-ai la dracu. Fecioara. Maria. Vino să-ți bag perucă în cap. Vino cu am. Hai că îl duc. Nu vrea. Cum bă, nu? Bă, Samuriul ăsta i-a stabilit. Ia pune lui George perucă. Vino. Dă-o, mă, ce? Ia vezi dacă ești în stare să spui instrument. Din ce gingășenie a fost, ce cât de a rămas. Mamă, să vezi cum dispare satelitul acum? Stai, dragi, așa, mă! Bă, dar ce nu pleci cu ea pe drum, George? Ha? Știi câți bani ai face? Eu, nu, să mor tu! Hai. Nu, pe bune, acum vorbesc eu, tu ți-ai greșit cariera. George, Ia, lasă-mă, știi câți bani făceai tu la grădina zoologică? Bă! Stai să pun, stai. Vină, bă, cu asta, eu știu. Dă-te, vină cu asta de machil. Vină cu... Hai, mă. Stai, bă, că nu știi tu, bă, Hai. că trebuie să pui ca pe fes. Cu zorul cu față praf. Era când am fost la magazin machiace, era... Ai fost? E, Unde? acasă. Ia să te văd, stai. Dă un praf, dă un... Dă petri într-o parte. Rog, Metallica zău. Ce umidesc. Prezintă știrii, mamele știrii. Ma, bagă-te aici. Bună seara, bună seara. Bă, Ia-ți-a, bă, așa. ia ochiar. Hai că mi intră părul în ochi. Păi pune ochelarii ca să nu mai fie. Corleone! Ia. Dă părul Ce peste pânzele ochelari. pe aia generale și cură. Ia, tam. Așa, bine că te-ai pus ochiar ca să nu vezi părul. Povestește-ne despre dumneavoastră, Regina Maria Elisabeta. Zici că e Colin Farrell. Acum n-am fi niciun ban cu măsa. Unde ai fost, draga mea? Am fost și eu la foto și nimic. N-ai produs nimic? Datorită faptului căruia. Că mi-a rămas ciucă pe față. Bă, trebuia să mai fie parcă bilet nimic. mai Vanilo puternic. fumez cam mult. Hei, Aruncă-ți tare, mâine dau. zulufii, te rog frumos, te draga rog mea. frumos că nu Rupe-te. știu celul acum. Îl vezi? Ce bine stă, mă, pe bune, stă bine. Bă, dar stă bine așa, mă. Să mor dacă nu zici că ești Colin Farrell. Să alegă praful. Bă, să alegă praful de noi la o pădură acum, cu rugol și cu vergă în cap. Mâine dimineața și mai ajungi mâine acasă. Carața. Stimat telespectator. Gâdele praf. Ce să mă zic, mă, nu mai te rog, Hai nu să mai mergem. mă filmați că mă Stai. vede ăștia la antena unui prană. Doamne, Uite că a venit Corleone, îi place atunci. Tor, eu nu este nimic. E obosită rău, auzi bă, Patrick, e obosită rău. Te-a Corleone. muncit cineva? Corleone. Te-a Pune-mă muncit? cipitul ăla încoace, că rămâne sora mea. Ia uite-l, bă, dacă cer de băutură. Zice că nu mai bei, bă. Băi, bagabont, filmează-mă pe mine. Băi, bagabont, dracu, te-am trimis la produs și ai venit fără nici uleu și el mie băutură de la mine. Mă dă și mie de băutură, stai mâine Filmează pe ea înapoi. acum când vorbește. Să Cum, adu bă? Să adu mâine înapoi, nu-i problemă. Chiraia, dracu, ia de aici. Mulțumesc, mulțumesc. Așa. Corleone. Dar fii atentă, fițer Lindicu, Andrei. Înțelegi? Lindicu, Că adică... mâine mi-ai 2 sticle de coc. Cât până aia, dracu, să fii de S-a masculi. pronunțat să... Ia 10.000 din bancă. Dă Suliman, dracu, dracu. Cer de și vanila, dar cum, dar după... Adu-mă bază. Adu-mă că Sănătate le prala. dă. Sănătate prala. Corleone... Așa, fă-i vagabond. Georgina mă cheamă. Bine, Georgina. Georgina, vagina. Mâncați aia splina. Înțelegi? Bagă-te, lasă-te. Haide, filmează-mă pe mine. Ia... Dragii mei, Opăriții.
Am adus eu pe fata asta, prala, de la Moldova, de la Chișinău, Criș. Înțelegi, bă? M-am zbătut cu pluta, că n-am avut barcă. Înțelegi? Pune foaia în cap, că fuge lumea. Nu mai gata, frate, că fugi lumea. Uite aici și telescopul, ia fii atent. Așa să tească. Băi, băga matale. Satelitul, stai dracu, mă. Pune foaia în cap. Băi, Hai, nu, lasă, mă, gâlma omului, mă. Ferească. ia. Să-ți iasă o gâlmă de aur. YouTube scrie. Știi că mă, chiar Tănase, cum a făcut atunci, unde te duci, Tănase? Măi, nene.